Ia uite. Alții? 4. Bă, dar ăștia nu știu, nu? Ba da, mă, dar nu cred că verifică, nu. Dar cred că face mai mult cu furatul ăsta. Aici am fost acum. Information zu ICE 1909 nach Frankfurt am Main 4 euro mănânci. Hauptbahnhof. Păi ții sticlă, da? Câte? Da, Heute von Gleis 11. Nu știu, cred că e puțin.